Căutați o soluție naturală pentru a gestiona diabetul de tip 2? Atunci, Diaxil ar putea fi pentru tine. Diaxil devine popular în România, utilizatorii împărtășindu-și opiniile și recenziile pozitive pe forumurile online. Diaxil conține ingrediente puternice pe bază de plante precum Gymnema silvestre, Momordica carantia și Melia asdiracta, cunoscute pentru beneficiile lor în controlul zahărului din sânge. Acest supliment funcționează prin reducerea absorbției glucozei și îmbunătățirea sensibilității la insulină. Cu o utilizare consecventă, Diaxil poate ajuta la menținerea stabilă a nivelului de zahăr din sânge și la susținerea sănătății metabolice generale. Vă întrebați care este prețul Diaxil și de unde îl cumpărați. În acest moment, puteți comanda Diaxil la o reducere promoțională pe site-ul oficial. Prețul de vânzare în acest moment este de 318 în moneda română. De obicei, nu puteți găsi Diaxil în farmacii sau alte magazine din România. Cel mai simplu și mai rapid mod de a-l cumpăra este direct de pe site-ul lor. Linkul pentru a cumpăra va fi sub acest videoclip în descriere. Înainte de a începe Diaxil, verificați prospect pentru ingrediente și contraindicații. Deși în general bine tolerat, unii utilizatori pot prezenta efecte secundare temporare sau ușoare.